Județului Sibiu. Domnule președinte, în onoarea celor 25 de ani de colaborare între Sibiu și Ville-et-Vilaine, astăzi am prezentat pentru prima dată filmul care va sta la baza tuturor prezentărilor publice ale județului Sibiu, la care se mai adaugă un catalog care este în curs de definitivare. Din păcate n-am reușit să-l terminăm, să fiți prima persoană publică care să primească acest catalog. Dar catalogul numărul 1 o să am grijă să vi-l primim și mulțumim. Deci este o premieră absolută. Cel puțin m-a pus pe gânduri. Dacă a fost liniște, la final înseamnă că și-a atins scopul să lucrează la acest film de anul trecut din prima dată. Aceste filmări au fost făcute undeva în luna mai anul trecut, și este realizat cu forțe proprii de Consiliul Județean prin Complexul Muzeal Național Astra, studioul de film Astra Film, deci este producție proprie a Consiliului Județean și al Muzeului și al studioului Astra Film. Da, mulțumesc, Eugen, ai cuvântul în continuare, oportunități de afaceri.